Bună, dragilor! Să continuăm mica noastră pasăre. Primele 4 rânduri din corp vom efectua creșteri. Rândul 21 al proiectului este rândul 1 din corp și vom efectua o înmulțire după fiecare al 5-lea picioruș, terminând rândul cu 42 de piciorușe simple. Următorul rând, 6 piciorușe simple, pe al 7-lea îl dublăm. Rândul 23, 7 piciorușe simple între înmulțiri. Rândul 24, 8 piciorușe simple între înmulțiri, 60 de piciorușe simple la final de rând. Începând cu rândul 25, 9 rânduri, lucrăm simplu, picioruș la picioruș, 60 de piciorușe simple în fiecare rând.
La rândul 34 schimbăm culoarea și începem descreșterea după fiecare al 8-lea picioruș simplu, lucrăm 2 piciorușe simple împreună. Rândul 35, 7 piciorușe simple între scăderi. Repetăm descreșterile pentru fiecare rând. Rândul 36, 6 piciorușe simple între scăderi.
5 piciorușe simple între scăderi, patru piciorușe simple descreștem, trei piciorușe simple, următoarele două le lucrăm împreună și tot așa. Nu uitați să umpleți pe măsură ce lucrați. La final de rând 41 vom avea 12 piciorușe simple, iar la rândul 42 vom lucra piciorușele 2 câte 2, terminând rândul cu 6 piciorușe simple. Lăsăm firul lung pentru închidere.
Mulțumesc pentru vizionare! Dacă v-a plăcut și îl considerați util, nu uitați să dați un like și abonați-vă pentru a fi notificați la apariția noutăților.